Bine ați venit, dragilor, din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Sunt tare încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii februarie, mai precis perioada cuprinsă între 9 până pe 14 februarie. Așa că, dragilor, dacă aveți nu doar soarele, ci și poate luna, Venus sau ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi, pentru că poate conține mesaje relevante. Trebuie să vă reamintesc totuși că este o lectură generală pentru un colectiv mult mai mare, așa că vă rog să luați decât ceea ce simțiți că rezonează cu voi. Și înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să mulțumesc tuturor celor care sunteți aici, care mă susțineți și să vă spun că apreciez enorm de mult fiecare comentariu de susținere, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Dacă sunteți pentru prima oară aici pe canal și simțiți că mesajele vă aduc claritate, ghidare sau poate liniște interioară, nu ezitați, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, dacă doriți, puteți susține acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul nu sunt contra cost, sunt gratuite, așa că ține strict de mulțumirea voastră, de felul cum rezonați cu ceea ce fac eu aici. Haideți să începem și să vedem cu ce energie începeți voi această nouă săptămână de februarie. Și avem runa vikingă Berkana. Berkana care vine cu familie, vine cu sentimente de familie, vine cu fertilitate, lucrurile încet încep să dea roade. De asemenea, putem vorbi adevărat într-un context mult mai restrâns. Pentru unii dintre voi poate să vină și cu nașterea unui copil, cu vestea că puteți poate deveni părinți. Este, aș spune, o săptămână în care aveți parte de un pic de respiro, ca să zic așa. Poate că vă vindecați de anumite răni, indiferent că ele sunt sufletești, sau că aveți parte de situații cu caracter emoțional destul de puternice, vis-a-vis de prieteni, vis-a-vis de relații amoroase, vis-a-vis de familie. Așa că este o săptămână care oarecum începe ceva să funcționeze, sau este mai degrabă, aș spune, momentul oportun în care pământul a fost pregătit, terenul a fost pregătit, s-a însemânțat deja semințele și încet încep să se vadă mugurii, da? Încep să se vadă un pic rezultatele, ceea ce vă face pe voi să prindeți și mai mult curaj. Nu este o energie rea deloc. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu sau cu relații importante cu această zodie în săptămâna 9-15 februarie. Nu știu de ce îmi vine în cap cifra 5. Poate pentru unii această cifră vă spune ceva. Are legătură sau poate are legătură cu voi într-un fel sau altul. Bun, haideți să vedem. Foarte bine. Extraordinar de bine. Da. Exact, mai mult sau mai puțin aceeași energie. Aici, desigur, o avem un pic, intrăm în pâine, ca să zic așa. Dragilor, situația actuală este un 7 de bâte. Asta mie îmi spune că
nu veți scăpa de anumite, să zicem, mici piedici care or să vi se pună poate în această săptămână. Dar cred că ce este cel mai important este faptul că voi sunteți, cum să spun eu, deja trecuți prin focul bătăliei, sunteți pe o poziție de putere și puteți să-i faceți față, puteți să faceți față oricărei provocări, oricărei adversități care poate să vină în viața voastră. Acest 7 de bâte îmi vorbește într-adevăr de șansa de a ieși victorios, victorioasă. E posibil, nu știu, să aveți situații în care să vreți să mulțumiți pe toată lumea, să cam tragă lumea de voi sau oamenii din jurul vostru să cam tragă de voi, dar le puteți face față și în același timp eu cred că poate că ar trebui înțeles un lucru și un amănunt de fapt important, și anume că nu poți mulțumi chiar pe toată lumea, indiferent cât de mult v-ați dori voi acest lucru. Ce-ar mai fi de spus? Faptul că unii dintre voi se pot gândi, de exemplu, să își deschidă propria afacere, da? La modul cel mai serios să o facă. Alții pot fi în situația în care să dea un interviu care are mai mulți candidați. Voi aveți ceva în plus și folosiți-vă de acel ceva în plus pentru a ieși victorioși. Pentru că se poate. Acum, ce veți lăsa în urmă? Deci, ca idee generală, situația voastră actuală îmi vorbește foarte mult de faptul că pot exista persoane invidioase care chiar pot să intre și pe partea asta amoroasă, da? Să încerce așa să vă bage niște mici, să bage un pic bățul prin gard. Puteți trece peste, cu atât mai mult dacă aceste persoane se află la distanță de voi și practic încercarea asta de a destabiliza ceva în viața voastră este făcută clar verbal. Pentru unii, pentru cei singuri, săptămâna asta puteți să fiți atrași de acum sau de ceva vreme de cineva care nu e atât de accesibilă. O persoană care, din păcate, nu aveți foarte mare acces la ea. Nu vă lăsați. Exact ce v-am spus, indiferent de situație, aveți cu ce. Ce nu este în favoarea voastră și ce ar trebui să lăsați în urmă în această săptămână, un 10 de spade. Posibil să fi avut parte cu ceva timp în urmă de o situație în care cineva să vă fi înșelat încrederea, dar într-un mod foarte dur, într-un mod care pentru voi a lăsat acolo niște răni. Ați avut parte probabil de momente dureroase, momente de decepție, ați descoperit poate anumite jocuri ascunse, s-a întâmplat ceva dramatic. Trebuie să vă spun că trebuie să renunțați la tot ce ține de acest subiect. Trebuie să renunțați pentru că dacă nu o veți face, lucrul ăsta poate juca în defavoarea voastră. Și ideal ar fi, oricum, eu din cum văd cărțile și cum sunt poziționate, tind să cred că veți lăsa în urmă aceste episoade, acest episod care v-a marcat atât și este un lucru tare bun să faceți acest lucru, cel puțin în această săptămână, să nu vă mai lăsați cuprinși de negativitate, de durere, de deznădejde. Ce este favorabil pentru voi? Magicianul, dragilor, exact ce vă spuneam, aveți cu ce. Magicianul vine cu un intelect foarte bine pus la punct, cu o logică foarte, foarte bună și cu o abilitate de a dezvolta lucruri, de a le, cum să spun eu, de a vă folosi de ele pentru a cunoaște, pentru a ști, pentru a rezolva
situații și în mare parte vorbește foarte mult de dialog. Aveți posibilitatea în această săptămână, indiferent de situația care pe voi vă interesează, să faceți uz de modul vostru de a comunica cu ceilalți, de modul vostru de a vă relaționa cu ceilalți. Cumva, magicianul are toate cele 4 elemente. Deci, în această săptămână, energia voastră vă poate ajuta. Vă poate ajuta foarte mult să vă vindecați, să vă redescoperiți abilități poate noi, să vă ridice autoestima, să vă facă să deveniți mult mai încrezători în forțele proprii. Putem vorbi, nu știu, de mai ales de partea asta a muncii și a banilor. Magicianul este guvernat de către Mercur, care este planeta comunicării și în același timp ne vorbește de drumuri, posibil drumuri scurte, dar drumuri scurte făcute în folosul vostru. Putem vorbi de nu știu, de o activitate comercială, poate să găsiți un job într-o activitate care ține de comerț, de comunicarea cu ceilalți. Dau un exemplu, nu știu, un casier, de exemplu. Da? Intră mereu în contact cu oamenii, asta este jobul său. Da? Comparând, de exemplu, cu cineva care trebuie să lucreze, un proiectant, care își petrece mare parte timp singur pentru a face proiecte. Da? Și aici am încheiat paranteza, îmi cer scuze. Am încheiat paranteza. Deci, partea asta comercială este foarte bine aspectată și, în general, tot ce ține de dialog, de comunicare în această săptămână. Putem vorbi de asemenea de un moment tare bun să găsiți un job, mai ales dacă aveți de dat vreun interviu. Cel mai bine aspectat, aș spune că partea asta a muncii și a bănuților. Nu știu, pe partea bănuților e posibil, nu știu, să vă vină o sumă de bani, ori poate posibil o mărire de salariu sau și asta în urma faptului că voi reuși să faceți vânzări un pic mai mari față de ceilalți. Să vă vină așa ca un bonus sau pur și simplu o idee genială care să vă ajute să obțineți o sumă de bani. De asemenea, putem vorbi și de relațiile astea interumane, relațiile sentimentale. La voi stă puterea, voi știți exact dacă aveți probleme în relația voastră de cuplu, știți exact unde e acea problemă și cum o puteți rezolva. Iar, cum am mai spus, comunicarea, dialogul vă va și ajuta foarte mult în aceste situații. Acum, dacă vorbim de cei singuri, aș spune că, într-adevăr, aveți șansa să cunoașteți pe cineva nou și, de asemenea, comunicarea vă poate ajuta foarte mult dacă sunteți cu adevărat interesați de respectiva energie, de respectiva persoană. Acum, ce puteți voi controla? Și avem paradoxal, haideți să vă arăt. Cele două cărți, chiar dacă aici avem runa Bercana, este runa cu numărul 3 și ne vorbește foarte mult are foarte mare legătură cu împărăteasa, care de asemenea are numărul 3. Ce puteți voi controla? Voi puteți controla partea asta, cum să faceți să mulțiți ce este puțin, da? Cum să faceți să obțineți ceea ce pe voi vă interesează. Aveți această capacitate. Știți exact cum să conduceți ceva, o situație. De asemenea, știți cum să vă ridicați singuri moralul. Ce vă trebuie ca voi să nu rămâneți jos. De asemenea, și împărăteasa ne poate vorbi, așa cum bine am văzut, de posibil
o naștere în această săptămână sau de vestea că un membru nou va veni în familie. E adevărat, nu pentru toată lumea, că ar fi chiar culmea, dar pentru unii dintre voi apare încă o dată, iese în evidență acest lucru. Cert este că sunteți mult mai hotărâți să obțineți ceva stabil, să faceți un angajament mult mai serios, mult mai de durată și aveți această putere extraordinară de a le obține. Nu știu, și cu predilecție cei care aveți poate un ascendent în zodia Taur. În schimb, ce nu puteți voi controla? O ofertă. O ofertă tare bună. O ofertă tare bună care poate veni într-un moment total neașteptat și care poate să vă aducă noi șanse, noi oportunități. Există foarte mult potențial și așa cum am mai spus, cei care aveți de dat poate interviuri, să știți că săptămâna aceasta chiar, cărțile cel puțin asta mi-arată, e un moment ideal. Aveți mult potențial și această carte mi-l spune mult potențial pe partea asta a interviurilor. Pentru cei care poate caută un job. Să știți că veți începe să primiți și vești bune relaționate cu ambitul ăsta profesional, dar de asemenea folosiți-vă și de instinct. De instinct, de intuiție, pentru că pajul de cupe și cu precădere cei care vă știți că aveți poate ascendent în zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion, cu atât mai mult, dar trebuie să vă spun că se preconizează începerea unui nou proiect în ceea ce privește viața voastră profesională sau să apară o situație în ambitul muncii în care voi să vă implicați, vreți, nu vreți, de o formă foarte pasională, foarte personală, aș spune. Idei, de asemenea, idei care vă pot aduce bani, așa cum bine am văzut cu magicianul și pe care chiar le puteți pune în practică. Putem vorbi de niște acorduri, înțelegeri favorabile, așa cum bine am văzut și cu împărăteasa, care să vă ajute să rezolvați poate niște datorii, poate niște plăți. Cum de asemenea, chiar și pe partea asta romantică, acest paj de cupe îmi vorbește de începuturi emoționale, de noi relații, de interes romantic și de asemenea, încă o dată se pune accent pe venirea pe lume a unui copilaș. Eu nu fac altceva decât să vă spun. Asta nu înseamnă, acest copilaș poate să fie la propriu un copilaș sau poate să fie acel proiect de suflet pe care voi îl aveți, acea dorință personală care încet, încet începe să prindă contur. De asemenea, pentru cei singuri, aș spune, este o săptămână foarte prielnică de noi experiențe și de posibilitatea unei conexiuni tare profunde. Încă un lucru aș mai vrea să spun, ce nu ține de voi și o să fiți surprinși, cei care aveți copilași, adolescenți, care au legătură cu zodiile de apă, e posibil ca în această săptămână să vă aducă o mică veste bună, care să vă bucure. E posibil și acest lucru. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune oracolul cavalerilor de dragon. Ce mesaj au pentru voi, dragilor și dragilor din Leu, în săptămâna 9-15 februarie? Ei, și îl avem pe Afriel și Belesa, care înseamnă frumusețe. Deci dragonul, nu știu, sper că se vede, dragonul se numește frumusețe și îl avem pe Afriel, care presupun că are legătură cu partea asta, lumea angelică, și spune așa: un vânt proaspăt înflorește în viața ta. Crede în ghidarea ta divină
și recunoaște acele daruri care vor apărea în calea ta. Avem numărul 23 sau 5, care îmi vorbește tare mult de... Este o energie este o energie feminină și de asemenea trebuie să vă spun că numărul 5 este guvernat tot de către Mercur. Coincidențele nu există în tarot. Asta vă spun cu certitudine și asta îmi spune că veți fi foarte curioși, foarte rapizi în această săptămână sau sunteți îndemnați să fiți, să vă folosiți inteligența, să fiți voi originali. Este adevărat, este o săptămână în care lucrurile e posibil să vă surprindă, să aveți parte de o energie schimbătoare, dar asta nu vă va opri. Nu vă va opri și veți descoperi lucruri noi. Faptul că aici avem un vânt proaspăt care înflorește în viața ta e ca acel vânt care vine în pânze și care te ajută să avansezi un pic. Eu aș spune că da, că aveți parte de o ghidare divină și ar fi bine să recunoașteți toate acele daruri pe care tu poate le-ai obținut de-a lungul vieții tale până acum, dar de asemenea se pune accent pe dialog, pe comunicare. Da? Apare o comunicare foarte bună. Încercați să scăpați, este adevărat, acest 10 de spade, încercați oarecum să scăpați de toate acele tensiuni, toate acele stări de conflict și primiți aceste noi experiențe care vin în viața voastră după o perioadă în care posibil să fie avut o perioadă destul de lungă în care voi ați avut o anumită stabilitate, dar ceva s-a întâmplat și această stabilitate v-a forțat un pic să ieșiți din zona voastră de confort, sub diferite forme și pe diferite arii ale vieții. Dar să știți că asta înseamnă că chiar dacă ați fost provocați, chiar dacă poate v-ați simțit trădați, lăsați aceste lucruri în urmă, voi trebuie să străluciți, stă în natura firii voastre, așa că faceți-o, dragilor. Și este săptămâna comunicării pentru voi. Așa că faceți uz de această abilitate. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această nouă săptămână de februarie, iar dacă energia, mesajele, modul meu de a face această lectură au rezonat cu tine, eu mă bucur că încă ești aici alături de mine. Dacă nu ați rezonat, dragilor, nu e niciun fel de problemă, sau poate nu v-a plăcut ceva. Fiecare are libertatea să aleagă ce fel de conținut își dorește să urmărească, așa că eu vă mulțumesc tuturor, dar cu predilecție și în special celor care aleg să fie aici alături de mine. Așa că, dragilor, vă doresc în această săptămână, nouă săptămână de februarie, să aveți parte de tot binele din lume, de multă energie pozitivă, să fiți așa înconjurați de liniște, de pace, de echilibru și cum vine și Sfântul Valentin, să fiți înconjurați de multă, multă iubire. Și desigur, nu uitați, zburați înalt, suflete frumoase.